Salutare, băi prăduitorilor, ce faceți? Haideți să facem și noi un frumos episod de Euro Truck Simulator. Haideți să vedem acum cum filmează, să vedem această stare de OBS, pentru că este cam din puținele dăzi în care filmez eu cu OBS-ul. Foloseam de obicei Bandicam-ul. Iar Bandicam-ul, vă dați seama, nu se compară cu calitatea OBS-ului. Da, filmează, deci este ok. Și hai să dăm și noi drumul aici la niște curse regulamentare frumoase, cum ne place nouă. În drumul auxiliar să ne observe producătorii ăștia. Așa, hai să plecăm. Da, mi-a murit motorul. Un bun început. Ia să facem și un launch control frumos, de una diferențial. Launch control cu Volvo-ul. 750 de cai și hai să launch controlul. Foarte bine. Speritează excepțional. Cine a dat așa cu 750 de cai putere. Ar fi cool, dar dacă le lasă și pune pe prăduitor. Hai prăduitorule, mă lași, mă ești trecut. Ceva mai scurte, că nu vreau să conduc foarte, foarte mult. Plus că asta va determina și un episod mai lung. Bă, eu nu văd nicio diferență la remorcă. Ba da, asta are altfel șasiul de la remorcă, iar asta l-ar mai spate. O să iau pe șasiul ăsta, că sigur e mult mai stabil, pare. Așa, și te-ai dă. Transportăm panouri OSB 18 ton. Da, la moment foarte, foarte mare. Să dăm drumul la girofară, așa este și mai în evidență la aia noi, că n-avem nimic de ei. Dacă aveam și noi desenii un tank din acesta, care e o riză de mare, că ai explodat, e pe da, pe așa și e cu. Hai să vedem care ne lasă și pe noi. București, cum ne place nouă. Mergem la limita să colegul mă lași și pe mine trească mă taia bună. Hai, mersi, te pup. Vedem și noi avarii așa să facem cu mine. Așa, hai să ne întindem la drum. Care vreo alt avem. Tirul sper că n-ar damage, mă, că n-are. Deci, e ok. Putem să mergem liniștiți. Numai să nu apară vreun eveniment nefericit în trafic. Nu știu, până acum eram fan de Scania, noua Scania S, dar mi s-a luat sincer. Îmi place mai mult cum merge Volvo-ul. Nu zic că Scania e proastă sau altceva, dar îmi place mai mult Volvo-ul acesta. Are reprize mult mai bune în accelerări. Plus că e mai bine, nu știu dacă neapărat că e mai bine insonorizată, mi-a dat un feeling mai plăcut la condus. Că-i dăm așa ușor, stai să nu luăm pe ăsta cu Ford-ul, că dacă iau lui ăsta Ford-ul, îl bag în rulota lui ăla și e cam groasă treaba. Și o guriță de cafea așa ca să meargă drumul mai bine. Și hai să ne figem și noi, dar nu avem unde să ne figem că noi o să virăm la dreapta, așa că
Dar haideți, mă, mâncava și că limita e de 80-90 cu indulgența aia de la poliție, frumos, aia de 10 km auto, mă frânează în ultimul hal. Hai, mâncați așa că dacă nu merg cu 30 la oră după. Ai, bă, frate meu, cât încalci frâna, mâncați ești gurița ta, că zici că ai mare remorcă dublă, băga-mi ai sârmă. Gava sârmă de bulangii. Faceți de-astea proaste. Unde pe ăsta cu camionul, cred, bă, da, trebuie să calci încet, să meargă ușor, să calce frâna, pana mea, da, așa. Ți-vă încolo de prăduitor, că zici că n-aveți un volan în mână și că aveți mare joystick de la, da, se controlează în 15.000 de tipuri. Ia să retrogradăm să-mi intre turbo-ul ca lumea. Ia că nu-i bine. Trebuie să ne băgăm pe unul, că ne depășesc ăștia pe unul, ce dracu. Mă, se simte sincer că e încărcătura destul de grea. Plus că era și deal. Acum prindem viteză că e vale. Băgăm treapta 6 și să mergem la consum cum ne place nouă. Na, fraiere, că te-am făcut și eu, mă. Na, că te-am făcut și eu. Nu doar tu mă depășești. Na, ți-ai băgat pe unul acum, nebunule. Sper să nu dăm de ceva eveniment în trafic, că de la noul update al SCS-ului la versiunea de 1.31 și poate cred că mai era ceva, dar nu, 1.31 știu sigur că e principalul cod de update. Avem și random event și asta constă că vom putea da de accident în trafic, de asfaltări, de PTK, de controle, de mai multe chestii, ce mi se pare foarte interesant pentru Eurotrack, aduce un alt aspect, un alt aer, un alt feeling de a privi lucrurile. Pentru că, spre exemplu, să vă spun, într-o seară eram pe multiplayer și eram în viteză destul de mare și pe banda pe care mă aflu și acum, ca pe banda a 3, se asfalta și era să dintr-un semnele acelea. Bine, era iluminat foarte bine, doar că nu mă așteptam să fie pe banda 3 asfaltări. Și am avut ceva emoții că mă înfig în ele, dar totul a fost sub control, se pare. Volvo-ul nu m-a lăsat. Toate sistemele lui și-au făcut bine prezența. Și acest lucru chiar mă face de multe ori să aleg doar Volvo ca și daily truck. Plus că merge foarte bine, adică la 150 frumos cu el și cu încărcătură, chiar n-am nicio emoție cu el. Haide să vă depășim, băi, că mă grăbesc, băi, mă așteaptă oamenii aia să descărcăm aici OSB-urile. Hai că am zis bine, am crezut că sunt OBS-uri. Dar alea sunt doar programe de filmat. Da, în fin. Hai să ne băgăm și noi pe banda 1, ne uităm în oglindă frumos, să l-am lăsat, nu vine nimic, ne băgăm din nou, călcăm frâna ușurel, să nu bruscăm transportul, că după aceea intrăm pe balans și nu ne invită la dans, ci ne invită într-o parcare minunată de-a dura. Ia să ne nu vine nimic pe stânga, noi virăm aici la stânga, dar am prins roșu, bă, băiatule, lăsați pe roșu, bulangiule! Te dau pe stație, bă, nebunule. Uite, respect poliția. Ia uite, bă, ne-a lăsat poliția, bă, să trăiești, mâncați-aș gura. Ia uite, bă, poliția ne respectă și ea până zici că ne-a auzit, băi. Că îi respectăm, bravo, băi.
se pare că n-a dat niciun eveniment în trafic. Asta e foarte bine, pentru că de multe ori trebuie să încetinești. Adică de cele mai multe ori trebuie să încetinești sau chiar să te oprești pentru a putea ocoli evenimentul. Ia să vedem, hai că nu e nimic, hai dăm, că avem prioritate, bă, băiatul. Hai, calcu, nu vrei, mă, să o calci, de ce nu vrei să o calci? De bulangiu ce ești? Ia uite și eu ce am făcut, băgava și să vă bag, că mi-era cam un fig în tine. Ia dăm așa cu remorca frumos, că doar știm să mergem cu remorca. Doar suntem șofer profi, bă, băiatul. Hai că mai stăm la un roșu de-asta. Un prădoitor de-asta de roșu, că dar m-am fig în Citroenul tău, firai tu să fii de bulangiu. Că n-ai vrut să pleci tu în talpao. Ia uite, acum pleci și pe roșu. Firai al dracu de bulangiu. Hai că-l ținem așa în launch control să demarăm. Hai, vrututu. Ne uităm aici la remorcă să nu atingem ceva. Intrăm mai larg. Stânga. Nu vine nimic. Ne băgăm, retrogradăm în a doua și dăm vrut. Hopa, mamă ce la hopu. Mă așteptam să fie mai mic. Hai băgăm la 15 puncte, hai băgăm la 40 de puncte, bă, că ne pricepem, mă, ce naiba. Din prima, bă, băiatule, bă, ești nebun. Ce facem noi aici? Ne batem joc. Fai de capul meu. Ia uite-o. Excelent, bravo, frate. Ai, bă, băiatule. Hai să mergem și noi la un hotel. Să parcă minunăția asta de mașină. De fapt, nu mă duc la hotel, mă să cumpăr garajul ăsta de la Berlin, că văd că nu l-am. Dar eu sunt un înfocat al garajelor, așa că le achiziționăm pe toate. Da. Și avem și undă verde, se vede, adică de ce nu? Mai că nu mai dau așa tare, că iar mi-e că lovesc. Pe ce-ai făcut, mă, nene, mă? N-am cumpărat noi garaje de la Berlin. Păi ce ai făcut, mă, nene, mă, nu ne extindem și noi, că doar ne permitem, nu? Uite, bă, băiatul, mi-a luat garaj, nu? Păi ce-ai făcut, mă, nene, mă, n-am parcat eu bine, mă, Tiru, ia uite-l, mă, ce frumos e el, mă, că ești gurița lui, ia uite-l. Cu numere de București, cum ne place, nu? Alea. Băi, fraților, și cam atât o să fie cu episodul de astăzi, sper că v-a plăcut, iar dacă doriți să fac episoade în continuare, nu uitați să scrieți în secțiunea de comentarii, să apăsați pe butonul de like și apăsați clonțopelul, subscribe și tot ce vreți voi acolo. Până data viitoare, eu am fost Cristi Ion, salutare!